Bă, în facultate am avut tot felul de locuri de muncă dubioase. Despre majoritatea v-am spus deja, de la făcut chestionare în scări de bloc, la racola copii de pe stradă pentru reclame și emisiuni, păcălit fraier la telefon pentru gigel și până la casier la supermarket. Toate astea au fost joburi pe care eu le-am avut în facultate. Dar au fost doar joburi temporare. Evident că n-am privit niciunul dintre ele ca pe o carieră. Era doar o modalitate de a face un ban, mai ales că foamea era cât casa. Dar imediat cum am terminat facultatea am zis, bă, gata, acum sunt inginer cu acte în regulă, e timpul să caut un loc de muncă serios, să-mi fac o carieră din ce am învățat, nu degeaba am făcut 4 ani de geodezie, fotogrametrie, topografie și alte căcaturi de-astea. Acum, deși eu terminasem facultatea, am decis să mai fac încă 2 ani de master. Nu pentru că aș fi vrut eu neapărat să-i mai fac, ci pentru că mai puteam să stau încă 2 ani la cămin. Și la cămin plăteam 120 de lei pe lună, în locul unei chirii pe care, chiar dacă aș fi împărțit-o cu cineva, tot ajungeam la 150 de euro, bani pe care eu nu aveam nici mort. Așa că am zis, bă, mă bag la master, rămân la cămin și în 2 ani vedem ce-o mai fi. În fine, undeva pe la jumătatea vacanței de vară, mă sun un coleg. Bă, Jimmy, nu vrei să te angajezi ca topograf, că ăștia unde sunt eu mai au nevoie de un om. Era o firmă mică, de-asta de cartier, cu 5-6 angajați, dar zic, bă, și așa n-am ce face momentan, da, boss, hai că mă bag. Mi-am făcut bagajul și a doua zi eram la București, angajat ca topograf. Acum, nu sunt foarte multe de zis despre timpul petrecut la firma asta, oamenii de acolo erau ok, cel puțin în comparație cu celelalte locuri de muncă pe care le mai avusesem eu. Am învățat o groază de lucruri, am măsurat gropi de gunoi, case, terenuri, de-astea. Dar era ceva ce nu era ok. Salariul. Eram plătit cu 50 de lei pe zi. Da, frate, 50 de lei pe zi, ca inginer. Adică dacă munceam 20-22 de zile pe lună, în ziua de salar mă alegeam cu 10-11 milioane. Ce rahat să faci cu 10 milioane pe lună în București? Până în ultima perioadă nici nu mai duceam în fiecare zi, că nu prea mai aveau de muncă, deci nu mai scoteam nici 10 milioane. După doar 3 luni am zis, bă, boss, nu-i combinație, asta nu-i viață, vreau și un salariu decent, să știu pentru ce muncesc. Așa că, fără să stau prea mult pe gânduri, mi-am dat demisia. Nu aveam nimic altceva pe țeavă, dar pur și simplu voiam un loc de muncă serios. Mi-am făcut un CV Blanao și am început să-l trimit la firme, gata cu Best Job și alte site-uri de-astea. Nu mai voiam să dau peste DJ, direct la firme, numai corporații și firme mari. Frumos cu scrisoare de intenție și tot tacâmul. Spre surprinderea mea, în nici 2 săptămâni mă suna una de la o firmă mare, societate pe acțiuni, sute de angajați. Alo, domnul Jimmy, uite, avem un post de inginer topograf, nu veniți la o discuție? Da, doamna, sărmâna, sunt deja pe drum. A doua sau a treia zi m-am îmbrăcat frumos și am plecat la interviu. Ajung acolo, sunt invitat într-un birou unde mă aștepta un dinozaur la vreo 70 de ani, ăsta ce era șeful de la resurse umane, și încă unul la vreo 40 și ceva de ani, directorul companiei. Inițial discuția a început cu întrebări de-alea clasice, ce ai mai lucrat, cum te descurci cu stația totală, ce știi să faci. Eu știu să fac de toate, nu prea știu să măsor cu stația, dar măsor cu privirea, nu-i problema. În fine, după întrebările astea despre mine, directorul companiei îmi zice: ești însurat? Mă gândeam, ce raha mă întreabă ăsta dacă sunt însurat, vrea să măsoare cu fisa sau ce? Nu sunt însurat. Bun, uite, te-am chemat pentru că noi avem nevoie de un inginer topograf, dar nu în România, în Emiratele Arabe Unite. Hai să-mi bag. În Dubai adică? Dubai, Abu Dhabi, pe acolo. Tocmai am luat o lucrare nouă, încă n-avem toate lucrurile puse la punct, dar o să ai cazare de lux, piscină, biliard, toate cele. Îți plătim biletul de avion, îți plătim pașaportul dacă n-ai deja unul, dar ideea e că o să stai acolo 11 luni, vii acasă în concediu și apoi pleci iar. Hai să-mi bag. Poți să mă gândesc câteva zile? Da, sigur, gândește-te și dă-ne răspuns într-o săptămână. Am plecat de acolo, îți dai seama, eram terminat, chiar nu știam ce să fac. Eu n-am fost niciodată bun la luat decizii, de fapt nimeni nu cred că e bun la luat decizii, mai ales atunci când e vorba de decizii de-astea radicale. Practic urma să las totul în urmă și să încep o viață nouă. Da, salariul era ok, nu extraordinar, ajungeam undeva la $2000 pe lună, adică clar n-aș mai pleca așa pe banii ăștia acum, dar atunci, abia ieșit de pe băncile facultății, era mult mai bine decât aș fi câștigat în România. Dar totuși, 11 luni pleca și o lună acasă, nu-i de colea. Chiar sunt curios, tu ce ai fi făcut în locul meu? Adică dacă ai avea sau ai fi avut o ofertă de asta după ce ai terminat facultatea sau școala, ai pleca? În fine, după o săptămână de frământări și nopți nedormite, în care parcă nici berea nu intra, și după liste nesfârșite de pro și contra, zic, bă, trebuie să plec, e o experiență nouă, fac și un ban, plec măcar un an și apoi mai vedem. Îl sun pe bușorogul ăla de la interviu, șeful de la resurse umane, și îi zic: domn dinozaur, m-am decis, plec în Emirate. Bun, perfect, tu te fă pașaportul și analizele medicale și după vină cu ele să-ți facem angajarea. Vei să păstrezi chitanțele că ți le decontăm.
Eu speram să-mi dea ei banii înainte, că n-aveam 4 milioane să dau la pașaport și alte câteva la analize, dar m-am împrumutat de pe unde am putut și le-am făcut. În fine, după câteva zile mă duc la firmă cu analizele medicale în brațe. Pașaportul trebuia să iasă în 2 săptămâni, semnez contractul de muncă și întreb: ok, și acum când plec? Încă nu s-a stabilit, mai durează un pic. Până atunci vii aici că o să fie cineva care să vă explice care-i treaba cu lucrarea din Emirate. A doua zi dimineață mă duc la muncă. Intru acolo într-o sală de conferințe și erau acolo alți 10-15 oameni, toți ingineri, pe diferite domenii, toți așteptau să plece. A venit un boșorău și a început să ne explice care-i treaba și despre ce era vorba. Un mare șeic din Emirate își făcuse o casă undeva în mijlocul deșertului și avea nevoie de curent electric. Așa că noi trebuia să-i construim o linie electrică de înaltă tensiune de vreo 200 de kilometri, doar pentru el, ca să vezi ce fac șeicii ăștia când nu mai știu ce să facă cu banii. Acum, la început a fost ok, mergeam acolo, ne povestea asta despre viața în Emirate, despre alte țări pe unde a mai fost el la lucrări, dar după câteva zile deja mă plictisea și despre data plecării nimeni nu știa nimic. Și am mers acolo timp de 2 luni. Acum nu pot să mă plâng, adică timpul trecea, leafa mergea, eram plătit și nu făceam nimic. În fine, în astea 2 luni, un coleg de-al meu de la facultate, Columb, despre care încă n-am apucat să vă povestesc și care a stat cu mine în cameră în anul 4 de facultate, mi-a zis: nu cumva mai au ăștia nevoie de un om, că aș merge și eu în Emirate. Eu i-am întrebat pe ăștia și în final l-au angajat și pe el. N-am putut decât să mă bucur, pentru că e altceva atunci când mai pleci cu cineva pe care îl cunoști. Despre Columb nu-i mare lucru de spus, cu excepția faptului că e un bețiv de 2 ori mai mare ca mine. Adică dacă eu o ar cu bere, el o arde cu țuică și pălincă. Și atunci când e bea se transformă în Super Saiyan, nu te mai înțelegi cu el. În rest e băiat de treabă. În fine, după 2 luni de frecamenta, suntem în final anunțați că în 2 săptămâni plecăm. Mai era o săptămână până la Paște, deci practic imediat după Paște, în Emirate cu noi. Trebuie să recunosc că m-a luat un pic panica. Până atunci era așa: o să plec în Emirate, cândva. Dar atunci când practic am primit biletul de avion cu data stabilită, lucrurile s-au schimbat radical. Chiar plec, în 2 săptămâni plec, ești nebun, hai să-mi bag. În final, vine și ziua plecării. Îți dai seama, s-a lăsat cu plâns, cu de-alea. Unde pleci tu, Jimmy, mamă? Îl iau pe Columb pe undeva pe la 6 dimineața și plecăm către aeroport. Ăsta nu știu exact unde a fost în seara aia, dar era rupt în gură de beat, abia se ținea pe picioare. I s-a făcut rău prin avion, să borască pe acolo. Columbe, o să fie belea cu tine în Emirate. Norocul lui că avionul nu era chiar foarte aglomerat, așa că stătea singur pe 3 scaune. S-a întins acolo și a băgat somn tot drumul, că altfel nu-l vedeam bine. În fine, undeva pe la 2-3 după amiază ajungem în Dubai. Frate, cum am ieșit din aeroport m-a lovit un damf de la de căldură, de ziceai că am intrat în saună. Adică mă gândeam că o să fie cald, dar nu chiar așa, frățică. Columb se târa pe acolo, m-a urcat dracu. Columbe, unde rahat am ajuns? Ieșim acolo în fața aeroportului și ne aștepta un pakistanez cu o pancartă: Jimmy și Columb. Ne urcăm la asta în mașină și plecăm la drum. Și mergem. Frate, gândește-te că am ajuns acolo pe la 2-3 și am mers până s-a făcut noapte afară. Pakistanezul nu știa o boabă de română sau engleză. Noi nu știam o boabă de arabă sau punjabi sau ce rahat de limbă vorbesc ăștia, așa că mi-e zoc cu mila. La un moment dat, pakistanezul iese de pe autostradă și începe să o ia prin deșert. Nu era puzderie de om pe acolo. Hai să-mi bag Columbe, atât ne-a fost. Ne și gândeam, gata, ajungem curve la pakistanez sau, mai grav, îngropați prin mijlocul deșertului. Pakistan, unde rahat mergem? Ești sigur că ai luat-o bine pe aici? Ăsta tot o ținea pe limba lui. Jabana. Columbe, ce dracu Jabana, zice ăsta. După câteva minute bune de mers prin deșert, ajungem într-un fel de sat. Deși e mult spus sat, pentru că nu erau case, ci 10, poate sute de barăci, containere de-alea industriale în care lumea locuia. Locul ăsta se numea Jabana și aparent era locul unde noi urma să stăm. Hai să-mi unde-i casa cu piscină, cu biliar și toate cele? Parcă era vorba de cazare de lux, nu baracă în mijlocul deșertului. Coborând din mașină, erau pe acolo tot felul de pakistanezi și bengalezi, doar bărbați. Bengalezii se țineau de mână, am zis Columbei clar, dacă stăm prea mult aici, o să ajungem și noi să ne ținem de mână, ești nebun? În fine, pakistanezul ne face sens să mergem după el și intrăm într-un campus de ăsta cu mai multe barăci. Aparent campusul ăsta aparținea firmei noastre. Și undeva la prima baracă erau 3 români, stăteau de vorbă. Se vedea clar că-s români în toată mulțimea de pakistanezi și bengalezi. Și în plus, aparent, pe unul dintre ei îl știam din facultate. Era cu un an mai mare decât mine și Columb, o să-i zic Mocanu. Mai era un burtos cu capul spart, inițial am crezut că l-au bătut bengalezii de i-au spart tăcuța, și încă unul, un ardelean. Ne băgăm în seamă cu ăștia și Kazan, burtosul cu capul spart, ne zice: bine ați venit în Jabana, puteți să vă alegeți orice baracă, asta o să fie casa voastră în următoarele luni.
Eu eram setat. Cum casa noastră? Păi vila cu piscină, biliardul, astea unde sunt? Ce piscină, mă, ce biliard? Așa v-au mințit ăștia? Nu, boss, geabana, asta e tot. Tai, să-mi bag columbe, n-am făcut noi armata, dar o facem acum în geabana. Mocanu, tipul pe care îl știam, zice: bă, dacă vreți, puteți să stați cu mine în baracă, că eu oricum am 2 săptămâni și plec acasă. No, bine, hai că stăm. Mergem la baracă, intrăm acolo și bă, baraca avea așa: o cameră cu 2 paturi în stânga, o cameră cu 2 paturi în dreapta și în mijloc un duș. Asta era tot. Asta era cazarea aia de lux. Nu venea să cred, credeam că visez. Adică veneam de la cămin, clar, nici acolo nu era lux, dar aici singurul lucru mai rău era, nu știu, să stăm în cort. În fine, Columb, încă mahmur de la băutura de seara trecută, s-a aruncat într-un pat și somn de voie. Te în gură, Columb. Eu, în schimb, am mai stat un pic pe afară, de vorbă cu Mocanu. Bă, știi ce îmi zice ăsta? Nu o să uit toată viața. Cu lacrimi în ochi îmi zice așa: bă, frate, eu nu sunt tip credincios, nu m-am rugat în viața mea, dar de când sunt aici, mă rog în fiecare seară. Aproape că m-a bușit plânsul. Am intrat în baracă și m-am băgat la somn. Și asta a fost prima zi în Dubai, sau mă rog, undeva pe acolo, în mijlocul deșertului. Începutul unui an nebun, plin de povești și tâmpenii, despre care o să aflați mai multe în următoarele episoade din telenovela Cum am ieșit din sărăcie. Morala poveștii de azi: atunci când te angajezi și cineva îți promite casă cu piscină, ai grijă, cel mai probabil o să ajungi într-un loc ca geabana. Cheers!